Slava lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor. Slava împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Astăzi vreau să încep prin un text care l-am menționat și voi corecta. Textul care un lucru l-am menționat. Textul atunci când am spus că unii au zis când Mesia va veni, oare va face mai multe semne decât omul acesta. Cei care spun asta nu sunt cei care n-au crezut în el, dar cei care au crezut în el, dar care aduc argumentul ăsta pentru că unii încă așteaptă Mesia. Unii încă neagă că Isus este Mesia. Și atunci asta este argumentul lor. Okay, voi citi. Și vom continua în gândul acesta care încercam să-l vedem că noi căutăm Dumnezeu acolo unde El nu este. Ioan 7, versetul 31. Mulți din norod au crezut în El și ziceau, când va veni Hristosul, va face mai multe semne decât a făcut omul acesta. Deci asta spun ei, asta este întrebarea lor, asta este argumentul lor, pentru că unii zic, nu, Isus nu este Hristosul. Da? Unii spuneau, nu, rătăcește norodul, nu este El și așa mai departe. Și au această dezbatere. Dacă stăm să analizăm situația, iată că există cei care n-au crezut în El și care spun, nu este El Mesia, trebuie să mai așteptăm altul. Iată că ei caută pe Dumnezeu într-un loc unde nu-L vor găsi. Și locul respectiv se numește viitor. Viitor. Nu neg faptul că Dumnezeu are multe promisiuni legate de viitor. Dar când viitorul care ni-l imaginăm nu este viitorul care Dumnezeu îl promite, acel viitor unde ne imaginăm lucrurile create de mintea noastră, nu-l vom găsi pe Dumnezeu acolo. Iată acei oameni din vremea lui Isus au trăit cu nădejdea că va veni Hristos pentru a așeza lucrurile, acel viitor nu a venit niciodată pentru ei. Când puteau să fie vindecat de El, când puteau să fie iertat de El, fiule, păcatele sunt iertate, când puteau să fie liberat de El, când puteau să asculte cuvintele care dau viață. Iisus spune, cuvintele care vă le spun sunt duh și viața. Toate aceste lucruri au avut acces la ele, dar unii din ei, cei care nu au crezut, nu au beneficiat de toate lucrurile astea. De ce? Pentru că îl căutau pe Mesia în viitor când El era în prezent. Avem promisiuni de viitor. Da. Dar când nu înțelegem foarte clar aceste promisiuni de viitor și când aceste promisiuni de viitor ne fac să scăpăm prezentul, s-ar putea că nici acel viitor să nu-l trăim. Uneori căutăm pe Dumnezeu într-un viitor care nu este real. Dumnezeu se prezintă înaintea lui Moise. Când Moise îl întreabă, ce voi spune când mă trimiți la Israel? Dar ce o să spun când ei mă vor întreba, cine te-a trimis? Cum îl cheamă? Și Moise răspunde, Dumnezeu răspunde și spune-le, eu sunt, m-a trimis la voi. Și am citit în Ioan 7, dacă mă duc în Ioan 8, versetul 57, citim, n-ai nici 50 de ani, i-au zis iudei, și ai văzut pe Avram, Iisus le-a zis, adevărat vă spun, că mai înainte să se nască Avram, sunt eu, sau eu sunt. Sunt eu. În franceză îmi place mai mult cum este tradus, că în franceză nu zice je suis, adică eu sunt. Exact ceea ce Dumnezeu a spus lui Moise în cartea Exod. Ok, de unde vedem că chiar asta spune el. În Exod 3 cu 14 și ne întoarcem
la tema care o vedem, dar Exod 3 cu 13. Moise a zis lui Dumnezeu, iată că mă voi duce la copiii lui Israel și le voi spune, Dumnezeu părinților voștri m-a trimis la voi și mă voi întreba, care este numele lui? Ce le voi răspunde? Dumnezeu a zis lui Moise, eu sunt cel ce sunt. Și a adăugat, vei răspunde copiilor lui Dumnezeu, copiilor lui Israel astfel, cel ce se numește eu sunt m-a trimis la voi. Și în Ioan 8, Domnul Iisus ce spune? Spune aceleași cuvinte, spune eu sunt. Și dovada că spune aceste cuvinte este că reacția, iudeii au înțeles foarte bine. Poate noi nu înțelegem, poate noi unii o să zic că nu a vrut să spună a existat înainte lui Avram, bine, înainte lui Avram, ceea ce este adevărat. De aici eu sunt are conotația, el se facea una cu Dumnezeu. Dovada, cum au auzit aceste vorbe, cum au reacționat ei. La auzit aceste vorbe, au luat pietre să arunce în el. Pentru el, ce a pronunțat acum era un blasfem, n-au mai discutat, au luat pietre. Yeah? Deci Dumnezeu se prezintă ca cel ce eu sunt. Nu am fost cel care a fost, nu. Nu cel ce va fi, deși Biblia ne spune că El este cel ce a fost, cel ce este și cel ce va fi, pentru a ne arăta măreția lui Dumnezeu că este dincolo de timp și este veșnic. Dar când Dumnezeu interacționează cu noi, vrea să se descopere și să știm despre El că El este, eu sunt. Dar noi îl căutăm în viitor. Și poate acel viitor îl căutăm, nici nu-l vom găsi. Și nici nu-l găsim pe eu sunt de acum. Hai să dau un exemplu. Suntem în cartea lui Ioan. Hai să stăm în cartea lui Ioan. Mai dau o pagină. Învierea lui Lazar. Ioan 11, verset 23. Iisus a zis, fratele tău va învia. Știu, a răspuns Marta, că va învia la înviere în ziua de apoi. Așa îl căutam pe Dumnezeu. În ziua de apoi. Când voi muri, o să mă duc, o să-L întreb pe Dumnezeu. Când voi muri, o să merg în cer, ce minunat va fi acolo. Când voi, îl căutam pe Dumnezeu în viitor. Din nou, trebuie să repet. Nu zic că Biblia nu ne promite anumite lucruri legate de cer, de noul pământ, legat de veșnicie. Da, promite. Nu este fals învierea morților. Dar problema aici este că Marta nu vede că învierea este pentru acum, pentru ea învierea atunci. Cum să zic, pentru fratele ei învierea era acum și ea zice nu, învierea va fi în viitor. Ea interpretează cuvintele Domnului Iisus după măsura credinței ei. Ea interpretează cuvintele Domnului Iisus după capacitatea ei de a crede în eu sunt sau nu. Nu trebuie să ne mințim. E mult mai ușor să crezi într-o înviere a morților care o să se întâmplă peste X ani decât să crezi într-o înviere a morților astăzi. De fapt, am o mică problemă cu creștini care îmi spun Dumnezeu nu mă învie morți astăzi. Zic, ok, dacă nu învie morți astăzi, dar tu crezi că Iisus a înviat din mort? Oh, da, cum să nu? Iisus a înviat din mort, ok. Crezi că Ilie, înainte, chiar că Iisus a înviat din mort, și chiar Domnul Iisus să facă înviere, crezi că Ilie și Elisei au înviat din mort? Da. Ok, bun. Și cred că când Domnul va veni, morți vor învia. Da, amin, cred. Ok. De singurul moment unde tu crezi că Dumnezeu nu învie morții, e exact acum. Despre asta vorbesc. Căutăm Dumnezeu în trecut,
îl căutam în viitor, credem în el în trecut, credem în el în viitor, numai acum nu credem. Dar e o problemă. Pentru că dacă nu crezi în învierea morților astăzi, adică dacă nu crezi că Dumnezeu poate învie morți azi, mă îndoiesc că chiar crezi că Iisus a înviat. Știu că ceea ce spun e tulburător, dar cum poți să spui că crezi că Dumnezeu a înviat ieri, crezi că va învia mâine, dar astăzi nu poate? Știu, a răspuns Marta, că va învia la înviere în ziua de apoi. Iisus i-a zis, eu sunt. Îmi place. Iisus nu-i spune, am fost. Sau voi fi. Zice, eu sunt acum. Eu sunt învierea și viața. Acum, eu sunt învierea și viața. Cine crede în mine, chiar dacă ar muri, va trăi. Oare este poate problema noastră de astăzi? Domnul Iisus aici nu neagă că va veni învierea morților. Nu neagă că ceea ce e prorocit în Scriptură se va împlini. La fel cum eu nu neg asta. Dar ce spune Domnul Iisus aici este, Marta, eu sunt învierea. Și sunt aici cu tine. Lasă învierea morților din ziua de apoi. Sunt aici cu tine. Avem o problemă când îl căutăm sau credem în Dumnezeu doar în lucrurile de apoi sau în lucruri trecute. Dacă Dumnezeu a înviat în Vechiul Testament, dacă Dumnezeu a înviat în vremea Domnului Iisus, dacă Dumnezeu a înviat în zilele din urmă, cum poți să-mi spui că astăzi, deci doar în perioada noastră, Dumnezeu a făcut pauză, nu o să mai învieze. Doar acum pentru noi. Chiar înainte să vină Domnul Iisus, chiar în Vechiul Testament, care ei aveau un legământ, care noi în Noul Testament avem un legământ mai bun. Chiar în legământul vechi au existat învieri. Și în legământul nou. Adică după ce Domnul Iisus a dat sângele, a luat, după moartea învierea lui, a dus sângele lui la templu care nu este făcut de oameni și a instaurat, ca să zic așa, a început nou legământ. Ceea ce trăim noi acum. Tocmai atunci au dispărut învierile. Dumnezeu nu, doar când o să se întoarcă Iisus. Nu vezi că nu e o logică. Adevărul este, e mult mai simplu. Să crezi într-un viitor îndepărtat în ceață, în minte, dar atunci se va face. E mult mai simplu. E mult mai simplu să crezi în ce ți se spune că s-a întâmplat. N-ai fost acolo, dar probabil așa este. Da, cred. Dar ce facem cu prezentul? Ce facem cu lucrurile care Dumnezeu vrea să le facă în viața noastră în momentul prezent? O să închei, bine, n-am terminat, dar încerc să nu vorbesc, încerc să mă încadrez în 15 minute, ca să nu fiu lung, deja am depășit. Dar aș vrea, pentru a să închei cu gândul acesta, în mod sincer să spun această întrebare. Având în vedere cum a trăit Iisus. Ce știi tu cum a trăit? Având în vedere ce a învățat. Având în vedere prețul mare care l-a dat pentru noi. Având în vedere lucrurile care a spus că vor trăi cei care cred în Evanghelie. Având în vedere aceste lucruri. Poți să spui în mod sincer că trăiești ceea ce Dumnezeu vrea pentru tine acum. Lasă învierea morților, ziua de apoi, unde este. Nu suntem acolo deocamdată suntem aici. Crezi că trăiești chiar ceea ce Dumnezeu vrea pentru tine acum? Dacă da, slavă lui Dumnezeu. Dacă nu, care este piedica?
Poate fi mai multe piedici, dar o piedică majoră e ce ți-am împărtășit azi. Credem în Dumnezeu care a fost, credem în Cel care vine, am uitat de Cel care este Eu sunt.